significa, ¿no? Ang sunat ya si siapa? The group of Bukharici
C'è una piscina. Se c'è una piscina. È una piscina.
datorii, să nu avem datorii. Nu prea poți să pui înapoi un termen pentru că nu se judecă ce... Nu știu toți. Vai, vă duc cu Armonet. Cum o cheamă? Nu, cum o cheamă? Florescu? Floret, da. Da, au zis că nu știu să facă toate actele. El trebuie să-și amintească dacă a ales sau nu ceva.